Tânărul mergea cu bicicleta către garsoniera sa când un autoturism care circula cu viteză spre centrul orașului l-a lovit în plin. Martorii spun că l-au văzut pe biciclist rostogolindu-se de câteva ori în aer, după care a căzut pe carosabil. Șoferul nu a avut nicio intenție să oprească autoturismul și să vadă ce s-a întâmplat. Nici măcar nu a încetinit și a virat pe prima străduță, încercând să se facă nevăzut. Ce-am văzut că a zburat atât? Altceva nu am văzut nimic. A zburat de acolo, pe deasupra, am văzut ceva roșu și noi am venit în popor, altceva nimic, mașina s-a dus, am auzit scrâșnind de mașină și atât. Cu viteză mare? Foarte mare viteză. Autobuzul, autocarul a oprit și restul. Și biciclistul a zburat pe deasupra, așa? Pe deasupra am văzut că a zburat ceva, n-am știut că este el, când am văzut jos, gata, zic, el a fost, că era ceva cu portocaliu, adică roșu, spune că are niște pantaloni roșii. L-am văzut, era descoperit când am venit aici. Și a murit pe loc. Dacă am venit aici, era model. După impact, șoferul vinovat nu și-a continuat mult drumul pe străduța lăturalnică, încercând să se facă nevăzut. Mașina a fost atât de grav avariată încât s-a oprit la câteva sute de metri de locul accidentului pe strada Columbelor. La testarea cu aparatul Dragger, șoferul avea o alcoolemie de peste 0,4 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Polițiștii cercetează acum circumstanțele în care s-a produs accidentul. În urma testării efectuată cu aparatul Dragger, polițiștii rutieri au stabilit că șoferul avea o concentrație alcoolică de 0,54 mg per litru alcool pur în aerul expirat, motiv pentru care i-au fost recoltate probe biologice de sânge în vederea stabilirii alcoolemiei. Împotriva șoferului a fost luată măsura reținerii pentru 24 de ore pentru comiterea infracțiunilor de ucidere din culpă și părăsirea locului accidentului. A doua zi, instanța de judecată dispunând arestarea preventivă pentru o perioadă de 29 de zile. Șoferul de 20 de ani mai era în mașină cu un băiat și două fete. El este cercetat pentru ucidere din culpă, fugă de la locul accidentului și conducere sub influența alcoolului.